este cel mai bun sezon de până acum. Look at me. Yes, ok. E un personaj nou, n-am mai încercat așa ceva. A fost absolut incredibil să ne revedem. Aveai senzația că a trecut un an de zile, ceva de genul ăsta. A fost foarte frustrant că nu ne-am putut îmbrățișa și că ne-am văzut într-un fel pe rând, pentru că ajungeam pe platourile de filmare pe măsură ce eram testați. Și pe măsură ce eram negativi, practic, ajungeam pe platourile de filmare și ne salutam așa, practic, deget la deget. Da, mi s-a părut foarte funny. Fiecare a povestit ce a făcut, deci au început poveștile, ce am învățat să facem, care a gătit, care a învățat să editeze, care și-a făcut filmulețe cu fisul, care a făcut un spot publicitar în propria bucătărie. Deci nu, tot felul de lucruri care s-au întâmplat în perioada asta și care au fost mișto de împărtășit cu ai noștri, cu cei din echipă. Doamne, toată lumea, totul mi-a lipsit. Totul. Gândește-te că atunci când filmezi 6 luni în continuu, cei de pe platourile de filmare îți devin aproape familie. Îi vezi aproape zilnic, cu mici sincope. Dar mi-au lipsit îngrozitor apropierea de ei. Mi-a lipsit să fim măcar 3 în rulotă. Înțelegi? Pentru că au început să ne distanțeze și suntem doar câte 2. Crede-mă, nu se compară nimic cu conexiunea umană, de fapt. Asta ne-a lipsit, cred că, tuturor extraordinar de mult. Ce faci, bă, nenorocitule? Glumiță dintre astea. N-a fost un cuvânt, glumesc, n-a fost un cuvânt, a fost o onomatopee, a fost... Yay! Mi-a lipsit foarte tare Carla. Foarte tare, atât de tare încât mă îmbrăcam cam în ce-ar purta Carla. Uite o fustă de piele, cu șliț, uite o bluză cu umeri proeminenți. Da, asta ar fi o ținută Carla. Pac, poză! Mi-a fost foarte dor de ea, așa cum e ea. O femeie cu niște alegeri absolut chestionabile, cu sânge rece, cu câteva puncte sensibile, pe care încă nu le-ați văzut, dar o să le vedeți. Și cu această loialitate absolut înfricoșătoare față de Iordache, pentru că loialitatea ei e absolut de nezdruncinat față de propriul ei șef. În mod normal facem asta cu oamenii, nu? Mi-ar plăcea să fie mai așa, păi de ce nu mă înțelegi? Dacă ai fi și tu mai înțelegător, dacă ai fi mai rezonabil, dacă ai avea... Bă, e mișto, dar n-are mult umor, da? Noi reproșăm asta oamenilor sau așa vorbim despre alți oameni. Când lucrezi la un personaj însă, te ferești și îți blochezi asta, absolut orice părere ai tu. Că ar trebui să fie mai așa sau mai altfel, pentru că în momentul ăla te separi de personaj, îl judeci. Și în momentul ăla tu nu mai ești acolo. Știi cum? Îl joci cu o jumate de gură, cu o jumate de corp, cu o jumate din tine. Și asta se vede pe ecran. Nu mai fac asta de mult și de asta mi se pare că așa cum e ea, eu îmbrățișez așa cum e ea. Știi, ca o cană ciobită în foarte multe locuri, așa mi-am asumat-o, așa o îmbrățișez și așa merg cu ea până la capăt. Că întotdeauna oamenii când ajung să aibă această ferocitate sau să fie capabili de cruzimi, înseamnă că au avut parte de niște episoade în spate absolut dureroase, traumatizante și au fost victime la rândul lor. Și atunci, dacă o judecă, să aibă măcar un miligram de compasiune, pentru că și trecutul ei va ieși la iveală într-un final. O, da! Sunt mai multe. Pot să-ți spun din primul sezon că... Nu, de fapt, în primul sezon... Am crezut că în primul sezon, secvența în care Ștefan o cheamă în birou pe Carla și îi spune că e practic nimic pentru el, că dacă are de ales între a fi singur și a fi cu ea, alege să fie singur, pentru că se distrează mai mult. Mi se părea că atunci când încasam replicile alea, doare cel mai rău. Ei bine, nu, se poate și mai rău. În sezonul 2
m-a consumat foarte mult secvența în care eu îi spun că sunt însărcinată și el practic nici nu-și asumă sarcina, nici nu știe cum să-mi spună că ar vrea să dacă se poate acest copil să dispară, și avem un dialog foarte plin de disconfort, amândoi într-un parc, iar apoi eu încep să plâng și alerg și el alerg după mine și eu mă pașez pe genunchi și plâng în continuare de față cu oamenii care erau acolo în parc, crede-mă, și nu sunt lacrimi împrumutate, nu plângi cu lacrimi de crocodil, ești tu acolo cu plânset, cu muci, cu strâmbat de față, plângi cu toată inima. Da, a fost destul de drenantă, ce să zic. Îmi plac secvențele în care încasez ceva și apoi te repoziționez. Adică începi o secvență, să zicem, dintr-o bucurie cu celălalt, apoi primești o veste, o lași să se așeze și apoi ai schimbat registrul complet. Așa, un roller coaster dintre ăsta, în interiorul aceleiași secvențe, e tipul meu de scenă preferat. Publicul ar trebui să renunțe să judece noul sezon din Vlad după celelalte sezoane din Vlad, pentru că tura asta lucrurile iau turnuri neașteptate și situațiile se răstoarnă la 180 de grade în continuu. Adică noi nu mai putem ține șirul situațiilor în felul în care s-au răsturnat și a trădărilor și a împăcărilor și a... Cert este faptul că e sezonul care mie îmi place cel mai mult. E foarte alert, are adrenalină, ai senzația noi când filmăm, ai senzația că pleci de la 0 și ajungi la 100 în 1,5 secunde. Mi se pare că e genul de sezon care și episoadele care urmează efectiv te țin pe marginea canapelei cu sufletul la gură. În primul rând aș vrea să vă mulțumesc că ne-ați așteptat. Ne-ați scris în toată această pandemie. Să știți că și voi ne-ați lipsit foarte tare nouă. Am făcut destul de multe live-uri ca să vă ținem aproape, dar să știți că live-urile alea n-au fost doar pentru voi, ca să vă bucurați voi de noi. Noi ne-am bucurat de voi, pentru că ne-a fost foarte dor să ne scrieți, să ne postați când vedeți un episod, să comunicăm. Mi se pare că avem deja o relație intimă la care eu una nu mai pot renunța.